Declarația pe proprie răspundere poate fi completată foarte ușor. O descărcăm de pe știrioficiale.ro, site-ul oficial. E un PDF simplu. E bine să avem preinstalat Adobe Acrobat Reader, îl găsiți gratuit în Google Play sau în Apple Store. Descărcăm modelul de declarație. E un PDF, apăsăm jos în dreapta editare cu Adobe Acrobat, iar aici alegem Fill and Sign, ceea ce în traducere e completarea formularului și semnarea lui. Acum e foarte simplu, în fiecare căsuță introducem foarte ușor cu tastatura telefonului numele, prenumele, data nașterii, adresa unde locuim și locul unde ne vom deplasa. Formularul poate fi completat rapid, în maxim cred că un minut oriunde ne aflăm. La locurile deplasării e bine să trecem și strada unde se află magazinul, farmacia sau unde vrem noi să mergem. La motivul deplasării bifăm de obicei 2 când mergem la cumpărături și mai rămâne să completăm data, tot manual. La fiecare deplasare trebuie o declarație, iar la semnătură alegem de jos penița și vom crea o semnătură manuală desenată pe ecran. Adică pur și simplu desenați-vă cât puteți de bine semnătura, apăsați Done, iar acum o vom așeza în pagină, putem micșora, mări, poziționa mai în stânga, mai în dreapta, să se potrivească cât mai bine pe formular, pe acea declarație. Când am terminat, apăsăm OK sus în stânga, unde avem bifa aceea și declarația va fi salvată. O să dăm back, tot din stânga sus și o să vedem că s-a salvat pe telefon. O să deschidem să verificăm că este corect completată și e ok. Foarte, foarte rapid. Acum, dacă vrem să completăm din nou una, ne ducem pe model declarație și o luăm de la capăt. Foarte, foarte, foarte rapid. Putem completa câte declarații dorim.